Băi, nu mai prezintă imagine cu minorul lovit. Deci nu le prezintă, că nu le are. S-a confirmat de poliția Petrușani că eu am imaginile. Postați-le, să le preluăm toată presa. Postați-le. Păi toată presa. De dacă nu sunt, nu scrieți nimeni. O dat un comunicat că a fost lovit de o scândură. Imaginile unde sunt? Dar tu ai curaj. V-ați lovit copilul singur? Dar tu ai curaj să ai curaj. V-ați lovit copilul? Ai curaj să te pui cu mine la masă. V-ați lovit copilul singur pentru a obține bani? Ai curaj să te pui cu mine. V-ați lovit copilul? Să recunoști că ai șantajat. Ce împingeți polițiștii? Împingeți polițiștii. Am venit să rezolvăm o altă problemă. Deci v-ați lovit copilul singur pentru a obține bani de pe acel om? V-ați lovit copilul singur? V-ați lovit copilul singur? Domnul Câmpean, mergeți și v-ați lovit copilul singur, domnul Câmpean? O să vedeți că scoate parchetul, că nu știu, nu s-a lovit. Nu mai țipa, nu mai țipa. Mai e retezit. Nu mai țipa, că se vede. Fără țipete, fără țipete, dar vreau copilul să ține și... Nu l-a lovit nimeni de copil! Haideți ca să rezolvăm, să ne aflanăm situația, vă rog frumos, ce ziceți în asta, mă plânțați copii? Domnul polițist! După ce discutați cu domnul Cunțean, o să vă prezint niște imagini, bine? După ce încheiați. Ce are ciudă pe neamul nostru, știu care ciudă pe neamul nostru! Că i-am dat să facă, uite și la ei, și lui doamna Melinda, i-am dat să facă, că știe! Așa o cum adore, de câte ori când te-ai dat la viața mea. De ce nu recunoaște? Băi, când te-ai dat la ea, cum a fost? Când te-ai dat la ea? E dovada, bă! Este dovada! Haideți, domnul Câmpean, să mergeți să rezolvăm. Hai, hai, domnul polițist! Vin și tu, martor asistent! Dar cum ați reușit să faceți atunci ca o găină? Pentru că toată lumea întreabă acest lucru. Dar tu cum ai putut să faci? Haideți, domnul Câmpean, lăsați teatru, e stică, nu are rost. Dar tu cum ai făcut să... Iubirea vieții. Dar cum ați reușit să faceți atunci ca o găină? Pentru că toată lumea întreabă acest lucru. Acest lucru. Acest lucru. Acest lucru. Având în vedere că niciodată nu... N-am scris nimic. Așa se făceau ție găinile? Acest lucru. Dar tu cum ai putut să faci? Haideți, domnul Câmpean, lăsați teatru, e stică, nu are rost. Dar tu cum ai făcut să... Aveți grijă de animale, pentru că sunt animale și au nevoie de îngrijire. Vai de mine! Dumneavoastră sunteți condamnat penal, avem și un proces, nu putem discuta acum la ora asta. Da? Vorbiți da, cu poliția animală. Dar așa animale, ironic! Hai să rezolvăm ce am fost sesizat și după, dacă mai aveți, așa, bine, ironic. După, bine? Ironic! Da? Hai. Bă, câte femei ai avut la viața ta? Haideți, domnul Câmpean, că nu asta are relevanță acum. Mergeți și rezolva problema. Păi haideți, să vedem că e în regulă și după aceea terminăm. Nu pot, mă intimidez. Hai, nu, stăm aici. Am comis o infracțiune, dacă vezi, stăm aici. Eu leg după tine, unde stăm, dacă nu. Să vedem care articol din lege l-am încălcat, că eu stau aici. Legea 61, articolul 2. Care? Domnii polițiști, să vă spună și punctul. Articolul 17, mai exact. Ce am făcut? Așa. O să fii sancționat contravențional. Mergeți și legați câinele. Păi pentru ce? E a 10-a oară când vă rog păi chestia nu, asta. Dar nu puta. Iubirea vieții. Dar cum ați reușit să faceți atunci ca o găină? Pentru că toată lumea întreabă acest lucru. Acest lucru. Acest lucru. Acest lucru. Având în vedere că niciodată nu... N-am scris nimic. Așa se făceau ție găinile?